Farul continuă să rămână cea mai activă formație pe piața transferurilor. Constanțenii au transferat în această vară un număr mare de jucători, dar au și vândut în egală măsură. Ultimul fotbalist care părăsește gruparea de pe litoral este Nicolas Popescu, chiar fiul președintelui Farului, Gheorghe Popescu. Mutarea este una surprinzătoare, în condițiile în care, în urmă cu mai puțin de o lună, el își prelungise contractul cu Farul până în 2025. Mijlocașul în vârstă de 19 ani a fost cedat definitiv la FC Voluntari, Ilfoveni fiind cei care au anunțat că acesta a semnat o înțelegere valabilă pentru următoarele 4 sezoane. Format la Academia Hagi, Nicolas Popescu a evoluat în 7 partide pentru echipa constanțeană în primul eșalon, unde a debutat la 25 iulie 2021 în meciul cu Gaz Metan Mediaș, scor 2-0. De asemenea, el a participat cu reprezentativa sub 19 ani a României la campionatul european din această vară din Slovacia. Aceasta este a doua plecare de la Farul din această săptămână, după ce marți a fost anunțată încetarea colaborării cu atacantul Adrian Petre. În schimb, Farul a reușit să-l aducă de luni pe Luis Munteanu, sub formă de împrumut de la Fiorentina. Bucuroși că a venit înapoi să-l ajutăm. E clar, e jucătorul care ne-a dat foarte mult nouă, cât a fost cu noi. I-am mulțumit și doar trebuie să-i facem și noi, cum să zic, într-un fel un lucru foarte bun, pentru că s-a evitat această ocazie și am zis 100% să vină, să-l ajutăm să joace, să-i dăm minute, vom vedea, dar să-l ajutăm să intre iar în circuit pentru echipa națională, pentru toate loturile. În această vară, Gheorghe Hagi a dus la Farul Constanța numai puțin de 14 jucători, la care se adaugă alte 4 reveniri, în timp ce 17 jucători au părăsit echipa.